Clubul Rotary Iași, Curtea Domnească, clubul cu numărul 30.000 în comunitatea rotariană globală, născut în luna martie a anului 2003, are în prezent 52 de membri. În cei 10 ani de existență, Clubul Rotary Curtea Domnească din Iași a derulat o serie de proiecte locale, regionale, naționale și internaționale, în colaborare cu cluburi din România, Republica Moldova, Statele Unite ale Americii, Italia, Norvegia și Danemarca. Domeniile abordate prin aceste proiecte au vizat zona socială, umanitară, educativă, culturală, medicală, precum și transferul de cunoștințe la nivel internațional înspre și dinspre partenerii noștri. A servi mai presus de tine însuți, devenind motoul diurn al activității noastre. Construind un viitor pentru tinerii aflați în dificultate a fost un program de mentorat derulat împreună cu Fundația Bethany Iași în valoare de peste $45.000. La finanțarea proiectului au participat Clubul Rotary Curtea Domnească Iași, Clubul Rotary Sunrise din Grand Rapids, Michigan, Statele Unite ale Americii și Rotary International. Dotarea școlii Iordache Cantacuzino din Pașcani, matching grant în valoare de $17.000, a fost realizat de clubul nostru cu sprijinul cluburilor Rotary Sotra din Norvegia și Rosenholm din Danemarca. Un alt proiect realizat în colaborare cu clubul Rotary Tortona e Grappolo Italia, în valoare de $21.280, a constat în achiziționarea unui autoturism Fiat Doblo și donarea acestuia congregației Mica Operă a Divinei Providențe din Iași. Proiectul Lumina, susținut de Clubul Rotary Curtea Domnească, constă în finanțarea operațiilor de cataractă congenitală la copiii care provin din familii fără posibilități financiare. Proiectul se desfășoară în parteneriat cu Clubul Rotary Sunset Honolulu, Hawaii și Clubul Rotary Radolf Zellhegau din Germania, Direcția Generală de Asistență Socială și Protecția Copilului Iași, Spitalul Clinic de Urgențe Sfântul Spiridon Iași și are un buget de $5.000. Susținerea imaginii publice a programului End Polio Now al Fundației Rotary International, prin realizarea panotajului stradal cu mesajul End Polio Worldwide, a fost un proiect al clubului nostru în valoare totală de $24.500. Susținerea programelor districtuale Pro-Ruralis Burse pentru copiii de la sate și Dăruiește un zâmbet de sărbători, create din inițiativa guvernatorului din trecut Daniel Condurache, dar și a proiectului Salvați inima unui copil, coordonat și dezvoltat de Magda Iorga de la Clubul Rotary Iași 2000, susținut și promovat la nivelul districtului 2241 de guvernatorul Radu Popescu, sunt preocupări constante ale membrilor clubului Rotary Curtea Domnească. Concertul de mărțișor organizat de Clubul Rotary Iași Curtea Domnească, eveniment la care au fost invitate și celelalte cluburi Rotary din Iași, este un proiect de suflet al rotarienilor noștri. Concertul caritabil a fost oferit de orchestra de cameră Romanian Academic Orchestra, sub îndrumarea maestrului Michael Beck, și a avut drept scop strângerea de fonduri pentru sprijinirea copiilor bolnavi de autism în anul 2011 și dotarea unui centru pentru tinerii cu dizabilități în anul 2012. Sumele de bani, $16.000 în fiecare an, au fost donate Asociației ANCAR și Fundației Serviciilor Sociale Bethany. Alte evenimente realizate în comun cu celelalte cluburi ieșene au fost aniversarea 107 ani de Rotary, invitat principal fiind rotarianul Dumitru Prunariu, și balul caritabil Feerie la Palat, care a susținut cauza copiilor afectați de tuberculoză de la Spitalul de Pneumoftiziologie Pașcanu din Iași. Semnalizarea monumentelor din orașul Iași, proiect desfășurat în parteneriat cu Primăria Municipiului Iași pe parcursul anilor 2010 și 2011, a fost finanțat în întregime de clubul nostru. Cu un buget de €15.000, proiectul are drept scop semnalizarea unitară a monumentelor istorice reprezentative din municipiul Iași și prezentarea unei scurte informări despre respectivul monument. Promovarea tinerilor talentați din școlile de arte ieșene, susținerea Asociației Tinerilor Români din afara granițelor în campania Adevărata Basarabie, sprijinirea financiară a trupei de teatru din cadrul Colegiului Național Mihai Eminescu din Iași pentru participarea la Festivalul de Teatru Francofon desfășurat la Sorrento, Italia, sau amenajarea secției de recuperare pediatrică din cadrul Spitalului de Copii Sfânta Maria din Iași, sunt o parte dintre proiectele interne ale Clubului Rotary Curtea Domnească și însumează o finanțare de peste €15.000.
10 ani de serviciu în slujba comunității pentru Clubul Rotary Iași Curtea Domnească au însemnat 10 ani de dăruire și prietenie.